să mă ajute un pic cu cuțitul. Unde? De aici. De aici. Ține așa. Așa. Gata. Și mai e aici. Gata. Gata. Și hai să le sfârșim. Haide. Desfășurăm. Vrei să ajut? Wow! Are Titul. Aici avem aia de piscină. Așa, și trebuie să aici la Piscina o umplu eu, stai jos. Lasă un pic, chef să... Nu acum, întâi dă toate, și păpușa. Și păpușa, ai uitat de păpușa. Întâi nu așa, nu așa. Chef să... Revenim după ce asamblăm tot, da? Da. Am aranjat totul, gata. E tot ansamblat. Și spune-ne și nouă ce e aici. Aici cade, de aici pune și apă și după aia cade și se duce în piscină. Și aici avem O bucătărie. O mini bucătărie. O mini bucătărie. Și aici avem unde punem mâncările de la Barbie. Umbrela se mișcă. Da. Ia mișcă tu. Uite. Mișcă. Așa. Mișcă. De aici. Nu știu cum. Da. Hai să punem apă. Da. Revenim când se pune apă, da? Da. Noi vrem... Așa. Acum Am pus un pic. Și noi vrem să fie apa colorată. Da. Dacă vreți să știți cu ce s-a făcut apa colorată, puteți să puneți albastru de metil, dar să amestecați foarte, foarte bine. Și foarte hai să bine. punem. Ai grijă mare. Da. Nu de acolo, nu de acolo. De aici. Așa. Hai să punem. Uitați-o. E foarte frumoasă. Amestecăm cu picioarele lui Barbie. Ochelarii. Ia mâna, pentru că dacă nu o să se coloreze. Acum s-a făcut și piscina e foarte bine făcută. Da. Și noi, în plus, noi credeam că nu o să primim pantofi, Da. pentru că pe cutie arăta că sunt pantofi, dar am primit, ea nu avea pantofi chefseri pentru Ivy, adică păpușile ei, doar și astea sunt perechile. Da, și hai să ne jucăm. Hai să le dau pe asta. Ui! Stai un pic. Uite. Uitați, deci ca să vedeți, puneți din găurică.
Asta. Stai, așteaptă, nu, tu stai acolo. Din asta. Și cade. Aici are un butonel mic, adică o dorică mică. Da mie. Nu mai mânca acum. Și punem. Poți să filmezi tu? Și uitați, acum curge. Foarte tare. Uite-te la cameră dacă filmezi bine. Și o să mai punem. A căzut jos, dar nu-i nimic. Și noi acum o să mutăm piscina în baie, să nu facem prea multă mizerie. Ai grijă. O să revenim, da? Asta e piscina. Noi am pus un prosop, deoarece cine știe să udă, poate este, știți? Și e foarte bine asamblată piscina, după care văd, pentru că a fost foarte greu să adică să o iau, piscina, să o ducem în baie. Da. Și aici am aflat că toboganul se mișcă. Da. Deci, e tare. Deci, când vine. Și acum hai să punem și păpușa să se dea pe tobogan. Da. Ai grijă. Ups. Ochelarii. Scade! Așa. Dar nu merge pentru că e foarte mare. Da. Hai să... Deci aici. Uitați găurica. Nu se vede prea bine. Și noi vrem un pic ca să colorăm părul Barbie, da. Nu vrem. O să facem un alt video. Da. Și asta hai să o lăsăm deoparte, pentru că de la Jumbo am luat și alte chestii. Da. Și aici avem niște pachete de Orbis. Și mai avem unul aici, Da. deoarece noi le-am desfăcut, o să Da. vă arătăm și cum o să se facă, dar încă nu s-a făcut. Da. Nu mai face că se spară. Și mai Avem și de culoarea roșu. Și mai avem și de culoare albastră și de culoare tot albastră. Hai să ne uităm. Da. Deci așa sunt. Sunt niște biletari, dar se facă foarte frumoase. Da, hai să vă arătăm și... Și sunt naturale ca să